Salutare! Bine m-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom reacționa la acest episod de pe YouTube. Și ghiciți de la ce YouTuber e. Aveți 5 secunde să ghiciți. 5, 4, 3, 2, 1. Și începem videoclipul. Salutare! Bine ați venit pe canalul Jasmina Shop! Și astăzi facem telepatie pizza challenge. În fața noastră avem câte un blat cu sos de pizza pe el. Și noi vom avea la fiecare rundă câte 2 ingrediente, dintre care va trebui să alegem unul. Eu nu știu ce va alege Jasmina, nici ea nu știe ce voi alege eu. Dar la urmă vom vedea cât de mult se aseamănă pizzele noastre între ele și cât de gustoase, pentru că noi vom gusta unul de la altul. Eu cred că va fi foarte interesant, pentru aceasta puneți din nou un like de încurajare, pentru că facem acest lucru cu toată inima. Știți că mâncarea făcută cu toată inima e mai gustoasă. Asta e. Și noi suntem gata să începem. Dar înainte de a începe, vreau să te întreb, tu ești abonat la canalul meu? Dacă da, e foarte bine. Dacă nu, abonează-te chiar acum. Apasă pe butonul roșu de abonare și fă să fie gri. Dar noi suntem gata să începem! Prima rundă. Și noi în fața noastră avem cremvurști și salam. Și va trebui să alegem ceva din aceste două. Eu aș alege crembuști aici, adică pe bune. Că n-am mâncat niciodată pizza cu crembuști și chiar mi-aș dori. ingrediente. Vreau pe amândouă. Nu chiar. Pe asta. Eu n-am pus prea multe ca să fie o armonie pe blat aici cu toate ingredientele. Asta e. Nu știu ce Jasmina a pus acolo. Asta e secret, dar mie tot e interesant ce tu ai pus acolo. E, la urmă ai să vezi. Dar noi trecem la runda a doua. Avem în față ciuperci și măsline tăiate bucățele. Deci, va fi o alegere foarte grea, pentru că eu nu sunt mare amator nici de măsline, nici de ciuperci. Dar trebuie ceva de ales. Vede cum aș ce. Vreau să fie frumos, ca un desen, ca o artă. Eu gata. E tot. Hai la treia! Următoarele ingrediente sunt mazăre și porumb. Eu m-am decis. Dar mie îmi place asociația dintre culori care este. Wow, dar gustul trebuie să fie delicios. Am ales asta. Sper că nu prea mult am pus. Dar e frumos, nu? N-am mai făcut pizza challenge, mi-aduc aminte, dar nu erau întotdeauna cu ingredientele dorite. Erau și ingrediente nu prea. Așa mi-aduc aminte eu. Dar astăzi va fi o pizza ideală. Gata, Jasmina? Da? Trecem la următoarea rundă? Da. Hai să trecem. Deci în fața noastră este ardei dulce și roșii. Și sunt sigur că ingredientul acesta nu-i place Jasminei deloc. Și va alege acesta. Iar eu voi alege posibil că ea, posibil că nu. Eu gata. Și eu. Trecem la următoarea rundă. 3. Carne sau bacon? Carne sau bacon? Carne sau bacon? Nu știu ce să aleg. Amândouă îmi plac. Deci în fața noastră avem fileu de pui și bacon. Deci carne de pui și carne de porc. Și ambele sunt delicioase când merge vorba de pizza și nu numai. Eu am așteptat runda aceasta cel mai mult, cred că.
atât de mult cât de tare, adică nu-i place Jasminei ingredientul de runda trecută, cred că mie atât de tare îmi place carnea și într-adevăr este o rundă foarte dificilă. Dar cred că acest ingredient va face pizza mea mult mai delicioasă. Așa. Și așa, și așa, și așa. Jasmina, tu ești gata? Da, ptico. Atunci trecem la următoarea rundă. Și ultimul ingredient pe care îl vom pune pe pizza aceasta, așa cum se face la, cred că la majoritatea pizzelor, dacă nu la toate, este cașcavalul. Și avem cașcaval dat prin răzătoare și cașcaval topit. Eu nu știu ce va alege Jasmina, dar eu voi alege aceasta. Dar eu asta. Mie îmi place, știi cum? Aș mai comenta asta mai mult, dar să nu înțeleagă Jasmina ce fac eu aici. Așa trebuie să fie secret până la urmă. Jasmina, ți-ți place ce iese acolo la tine? Da, la mine arată delicios. Și eu gata. Eu cred. Nu am răbdare să mănânc deja. Gata la tine, Jasmina? Da. Super! Noi acum le punem pizzele acestea în rolă ca să stea acolo și să se coacă până la urmă. Iar voi aveți 3 secunde ca să puneți like și să vă abonați. Căci peste 3 secunde noi revenim cu pizza gata. Pentru noi va fi mai mult timp, iar pentru voi doar 3 secunde. Așa că like și abonare pentru cei care nu sunt abonați. 3, 2, 1... Pizza noastră este gata! Wow, cât de bine arată! Și ce delicios miroase! Vreau mai repede să o mănânc! Dar a mea arată parcă e din restaurant. Jasmina, eu sunt sigur că e chiar mai bine decât la restaurant. Ești gata să scoatem peretele? Da. Hai! 10 nuanțe îndrăznețe care rezistă. Noul colorista permanent gel. Hold your bold. 3, 4. Wow! Wow, nu rău! Nu rău! Nici la tine? Deci ce t-ai pus? Așa, prima am pus, Cremuță și salam. Eu salam. eu tot salam am pus. A doua a fost roșii și ardei. Eu am pus roșii, tu ardei, da? Da. Pe urmă am pus porumb ca și la tine. Pe urmă tu văd că ai ales fileul de pui. Eu am pus bacon. Și cașcaval dat pe răzătoare. Dintre ciuperci și măsăline am ales ciuperci. Iar tu, ce ai ales, tătico? Și eu am ales ciuperci. Așa că reiese că din 6 ingrediente, 4 au fost identice. Da. Iar 2 au fost diferite. Da. S-au asemănat bine. Da. Înseamnă că în această telepatie challenge am reușit Da, așa. să telepatăm. Da. Deci, acum gustăm pizza. Sigur. Mai întâi o tăiem. Roșiile. Mă, roșii. Nu roșii. Este. Yeah. Și o pun în farfurie. Arată wow! Da, mea arată. Răspune, această bucată ți-am tăiat-o ție și pentru că ție nu-ți place roșia, mi-o pun mie și aceasta fără roșie este a ta. Mai întâi o gustăm pe mea, da? Da. Hai. Arată delicios. Bucuros. Eu îmi dau seama că trebuia cumva și carne să fie aici. O bucată de salam trebuie de pus și în mijloc. Da. Că trebuie să mănânci puțin ca să ajungi la ea. Acum hai să vedem pizza ta. Eu voi tăia, te ajut pe tine. A mea a fost foarte delicioasă, iar... Da, deci nu are rost să vedem cum ei mănâncă. Așa că cam atât a fost și cu acest vlog. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!